Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Pentru astăzi aș vrea să explorăm topicul cum te privește persoana iubită în această perioadă și să știți că am și o surpriză pentru voi. Am primit aceste zaruri pentru divinație și m-am gândit să le folosesc chiar pentru acest topic, ok? Să vedem cum te privește persoana iubită în această perioadă, numai că să știți că ele fac cam mult zgomot. Am pus această pânză cu arborele vieții, însă nu știu cât va acoperi zgomotul pe care îl fac. Am să vă rog să vă acoperiți urechiușele și hai să vedem cum te privește persoana iubită în această perioadă. Ok. În primul rând văd că a venit semnul zodiacal Fecioară. Uite, îți arăt și ție. Numai să se focuseze. Da, se vede. Fecioara este reprezentată aici. Poate ai foarte mult Fecioară pe harta natală. Văd Saturn aici, profesorul sever, profesorul care vine cu lecțiile ce noi vrem, nu vrem, trebuie să le învățăm. Și casa a opta este casa Scorpionului, casa care poate să aducă finaluri, care poate să aducă moarte și renaștere până la urmă, acea casă care poate să aducă transformări. Deci poți să ai, din ce văd eu, poți să fii din orice semn zodiacal, însă din ce văd eu aici avem Fecioară, deci o fire analitică, gânditoare, poate chiar înțeleaptă, o fire comunicativă, însă la modul concis și clar. E o diferență între Gemeni și între tine, în sensul, ambele zodii guvernate de Mercur, în sensul că la tine poate nu ai nu stăpânești atât de bine. Și te rog să nu te superi pe mine, pentru că și eu sunt Fecioară, ok? La tine cuvântul e unul concis și clar. Nu vorbești mult, dar în ceea ce tu transmiți cu claritate, pragmatism și concizie, ok? Avem și casa opta, este casa Scorpionului, în mod tradițional. Energie guvernată de atât de Marte în vechime, cât și de Pluto. Nu? Pluto este guvernatorul Scorpionului și vine cu transformări, cu finaluri, încheieri, dar și cu noi începuturi după acele finaluri, pentru că știm că pentru a începe un nou capitol, noi trebuie să închidem acele uși la care fie nu ni se răspunde, fie avem sentimentul că în acele locuri, de fapt, nu e locul nostru. Nu aparținem acelor locuri și e necesar să închidem acele uși. Și văd Saturn, așa cum am spus. Ești o fire muncitoare. Saturn guvernează atât Capricornul, cât și Vărsătorul, guverna Vărsătorul în vechime. Saturn vine cu rigurozitate și cred că aceste trăsături sunt toate ale tale. O fire comunicativă, așa cum am spus, o fire care s-a schimbat și s-a transformat, dar la nivel profund. Și asta prin muncă, prin rigurozitate, ai pus așa cărămidă cu cărămidă în transformarea ta.
Poate ai din aceste semne zodiacale, așa cum am spus, și în felul în care te privește această persoană, te privește ca o persoană riguroasă, capabilă de transformare și iarăși te-ai schimbat. Te-ai schimbat. În ochii acestui om te-ai schimbat. Ok, hai să vedem. Am să extrag și din acest oracol cum te vede această persoană, persoana iubită. Cum te vede această persoană, persoana iubită pe tine. Ca pe o persoană foarte puternică. Avem numărul 11 aici, numărul maestru 11. Te vede ca pe o persoană, probabil schimbările prin care tu ai trecut în ultimul timp l-au determinat pe acest om să vadă și puterea și tăria ta interioară. Uită-te, mesajul acestui card este: privește la puterea ta interioară. Tu ești mai puternic decât tu realizezi. La baza pachetului avem numărul 50. Ia în considerare fundația ta și privește cât de angajat ești tu față de iubire. Cred că te privește și ca pe o ființă extrem de iubitoare, dar și puternică în același timp. Adică și cu anumite limite și granițe pe care tu le impui și în același timp empatică față de cei dragi ție. Saturn vine și cu dedicare. Tu ți-ai asumat un anume rol pe care vrei să îl duci până la capăt. Familia, cred că este foarte importantă pentru tine. Și avem numărul 50, însumat 5. E ca și cum, iarăși, 5-ul e o cifră a schimbării, nu? Și uite, văd, prețuiește pe cei dragi ție. Cred că familia e izvorul tău de putere și tărie și curaj pentru tine. Și această persoană vede aceste lucruri în tine. Hai să vedem cum te vede cum te vede această persoană. Avem 10 de bâte. 10 de bâte este o carte a muncii, a efortului. Da, uneori poate să vorbească despre un final de ciclu, despre a te despovăra, despre a încheia ceva anume, însă, uite, văd 9 de monede și aici 6 de bâte. Tu ai muncit intens pentru această... Am să-ți arăt să vezi mai bine. 6 de bâte. Ai muncit intens și ai... Nu știu dacă ați văzut citatul pe care eu l-am pus în secțiunea de postări din Joe Dispenza. Acolo unde merge atenția ta, acolo merge și energia ta. Și se pare că tu te-ai concentrat foarte mult fie pe muncă, fie chiar pe familie, ok? Sau ambele. Poate fi și vorba de ambele, dar văd faptul că tu culegi roadele muncii tale, tu deja vezi anumite roade pentru munca pe care tu ai depus-o până acum. O persoană extrem de muncitoare și văd că ai parte și de reușită. Ai parte și de reușită și această persoană vede asta în tine. Am să las totuși acest card aici. Așa cum am spus, cred că pentru tine da, și uite, Saturn am spus că guvernează Capricornul și Vărsătorul. Dar Saturn este, așa cum am spus, acel profesor sever care te pune la muncă. Dacă tu vrei să obții ceva, păi trebuie să
și simți că meriți acel ceva și tu văd că depui acest efort, depui această muncă necesară pentru schimbare, pentru evoluție, creștere. Cum te vede această persoană pe tine în această perioadă? Cum te vede persoana iubită pe tine în această perioadă? 7 de bâte, defensivă. Defensivă și în același timp vede că tu nu mai ești, pur și simplu nu mai ești dispusă să accepti ceea ce vine din trecutul tău și mai exact ceea ce vine dezamăgitor din trecutul tău. Văd 5 de cupe aici, da, din trecut. Ceea ce ți-a provocat traume, ceea ce ți-a adus înșelăciune, ceea ce nu accepți decât vindecare pentru tine, nu accepți decât creștere, alchimizare, evoluție. Uite, te văd pe tine aici în această energie a reginei de bâte, o persoană extrem de energică și cred că e cu un motiv anume faptul că și eu am primit astăzi regina de bâte și am mai făcut o citire personală, o citire privată și am primit același card, regina de bâte. E ca și cum această energie a reginei de bâte îmi atrage atenția și mie. E ceva legat de energia acestei regine de bâte. O persoană vivace, energică, extrem de magnetică, atrăgătoare, o persoană inteligentă pe care nu poți să o păcălești și această persoană vede la tine faptul că nu poate să vină în direcția ta decât corect, decât într-un mod corect și just și fără ceva ce n-ar fi spre binele tău înalt. Ok, frumos, îmi place. Cum te vede în această perioadă această persoană? Cum te mai vede persoana iubită în această perioadă? 6 de cupe și soarele. Poate își dorește un copil cu tine. Pentru cei care sunteți doritor pentru așa ceva. 6 de cupe mai anunță și faptul că voi sunteți suflete pereche. Mai anunță și faptul că această persoană își dorește să petreacă timp frumos cu tine, precum cei 2 copii din acest card. Văd niște panseluțe aici în fiecare cupă. Niște floricele. Poate vrea să îți ofere un buchet de flori. Și își dă seama că nu poate să vină decât corect în fața ta, față de tine. Citesc pentru persoane cu o vibrație foarte înaltă, mai văd și soarele aici. Poți să ai foarte mult leu pe harta natală și să știi că și această persoană este o persoană cu o vibrație înaltă, pentru că văd această oglindire între tine și dânsa. Avem și 2 de cupe. Foarte mult leu cred că avem aici. Între cei care urmăriți sau persoanele voastre pot să aibă marcaje foarte puternice pe leu. Cum te mai privește această persoană iubită ție? Cum te privește persoana ta iubită în această perioadă? Cum te mai privește? 8 de spade. Și pajul de bâte. De ce 8 de spade? Te urmărește. Văd că te urmărește. Avem cei 2 paji. Pajul de bâte, pajul de spade. Mai văd o carte aici. Și ar veni înspre tine. Iarăși, văd. Poate ai de a face și cu o persoană cu marcaje puternice pe rac. De ce 8 de spade în felul în care te privește?
această persoană în această perioadă, de fapt. Văd justiția, 2 arcane majore și din nou acest paj de bâte, foarte sincronistic felul în care se arată acest paj de bâte și din nou și pajul de spade. Sincer, îmi dă sentimentul acela și mă face să mă gândesc la acea zicală te-ai fript cu supă și sufli și în iaurt sau așa ceva, de genul ăsta era. Cumva tu te-ai fript cu supă și acum sufli și în iaurt. Nu ești foarte încrezătoare. Vom vedea și care este sfatul și chiar imediat am să cer sfatul pentru tine în această situație cu persoana ta iubită, însă tu nu ești încrezătoare în iubire în general, aș putea să spun. Poate ai trecut în ultimul timp printr-o despărțire, pentru că văd turnul, poți să ai de a face cu o balanță sau scorpion sau să ai tu aceste marcaje pe harta ta natală, mă refer la modul subliniat. Dar cred că tu ai trecut printr-o despărțire recent sau în trecutul nu foarte îndepărtat, o despărțire care, vezi tu, în felul în care te privește această persoană și această persoană vede foarte bine, are un radar foarte foarte bun. Cu acest 8 de spade te vede ca și cum temătoare și poate chiar neimplicată din punct de vedere emoțional. Îți e teamă, de fapt nu că nu ești implicată din punct de vedere emoțional, îți e teamă să te implici din punct de vedere emoțional aici, pentru că ai trecut prin această despărțire. Nu știu dacă în ceea ce privește această persoană sau cu altcineva, ai trecut printr-o despărțire care ți-a lăsat răni adânci și îmi dă sentimentul că tu nu mai vrei să te deschizi și da, cred că chiar îți este teamă să te deschizi față de oricine. Și lucrul acesta nu e unul tocmai bun, pentru că da, față de anumite persoane noi trebuie să avem granițele noastre bine setate și bine riguros stabilite, însă sunt și persoane în viața noastră față de care e imperios necesar să ne arătăm vulnerabilitatea, pentru că doar din vulnerabilitate, din sensibilitate, din deschiderea aceea putem să devenim și creativi. Și astfel noi putem să ne conectăm mai bine și avem nevoie de conectare pentru a ne vindeca. Pentru vindecare avem nevoie de conectare, deci avem nevoie de să rămânem și deschiși. Nu doar granițe riguros stabilite. Și eu mi-am dat seama de acest lucru recent. A fost o perioadă lungă de timp în care mi-am tot construit granițe și aproape că începeam să-mi construiesc granițe și față de oameni care nu meritau acest lucru, oameni care într-un mod autentic își doreau să se conecteze cu mine. Ok, deci e nevoie și de curaj, aș putea să spun, pentru deschidere, pentru a te deschide. E nevoie să mergi și în interior, acolo, la sursă, să vezi copilul interior, ce traume are, ce e necesar să vindeci la copilul tău interior și să te bucuri, pentru că am văzut acel soare, era undeva la baza pachetului, uite, acum văd doar puterea, dar am văzut soarele, era la baza pachetului, este o carte a vivacității, a sentimentului aceluia, că ești plin de viață, bucuros. Care este sfatul pentru tine în această situație cu această persoană iubită de tine? Care este sfatul pentru tine? Să vedem ce
ne oferă? 3 de monede, să te deschizi comunicării, aș putea să spun, pentru că avem și pajul de monede. Poate cunoște această persoană de la muncă și să te deschizi colaborării. Poate aveți un proiect împreună. Uite, mai văd și 3-ul de spade aici și 9 de bâte. Îmi vorbește mult despre defensivitatea ta pe care tu sau cu care, scuze, că limba română nu cred că este Mercur retrograd, nu? Da, rigurozitatea și defensivitatea, de fapt, cu care tu îți aperi teritoriul tău și văd luna aici. De ce 3 de monede în sfatul pentru tine? De ce 3-ul de monede? Roata norocului vine cu schimbare și era eremitul la baza pachetului. De ce aceste cărți în sfatul pentru tine în această situație? 3-ul de bâte și regina de bâte. Știi cum? Uite că pe măsură ce clarificam aici, îmi venea în minte și să vorbesc despre discernământ. Cred că este imperios necesar și iarăși mă repet, folosesc aceste cuvinte, pentru a sublinia faptul că este foarte important pentru tine să îți folosești discernământul tău. Ok? Eu citesc aici pentru tine, dar este o citire cu un mesaj colectiv general. Și nu poate, e absolut imposibil să fie pentru fiecare dintre cei care urmăresc aici acest mesaj. De aceea este important să îți folosești discernământul și să echilibrezi felul în care folosești ambele emisfere, atât emisfera stângă cât și emisfera dreaptă a creierului tău. Se spune că discernământul se regăsește în emisfera dreaptă. Este acel loc în care noi ne putem accesa imaginația, creativitatea. E în primul rând spațiul acela al creativității. Pe când în emisfera stângă avem spațiul acela al limbajului, spațiul tehnic în care se regăsește logica și e important să avem acel echilibru, pentru că de aceea sunt sigură că foarte mulți dintre voi știați lucrurile acestea deja, dar e important să fie acest echilibru în felul în care voi folosiți atât emisfera dreaptă cât și emisfera stângă a creierului vostru și pentru a echilibra sunt mai multe tehnici. Una dintre ele de care eu am auzit este aceea a respirației. Provine din respirația, o tehnică de respirație ce vine din Est, din filozofia yoghină, în care așezat pe un scaun, pe un fotoliu, cu mâna stângă, să-mi amintesc pentru că și de aceea vorbesc mai rar, cu mâna stângă în poală și folosindu-te de degetul mic și degetul mare, aceste două degetele le vei ține pe nara stângă și nara dreaptă, respectiv, dar consecutiv, nu în același timp, pentru că va trebui să respiri pentru o perioadă, să zicem, 8 secunde, să inspiri pe nara stângă și să nara
dreaptă și să acoperi nara stângă cu degetul mic și tot așa. Poți să cauți, pentru că nu pot să explic în acest video, ar trebui să îți arăt la modul practic și nu am cum. Dar poți să cauți, pentru că e un exercițiu foarte puternic și eu am descoperit că la mine, spre exemplu, emisfera mea stângă îmi era mai puțin dezvoltată și mai puțin folosită decât emisfera dreaptă a creierului. Ok. Și pentru că am cerut acest sfat pentru tine, să știi că e posibil să existe și o situație de trio și avem 3 aici, 3 de monede, 3 de bâte. Care este sfatul pentru tine? În ultima instanță, sfatul pentru tine, cel care urmărește. Regele de spade. Vezi tu, cum văd eu aceste cărți, universul te îndeamnă să pleci de aici. Chiar dacă există sentimente pentru această persoană și nu, mă repet, e posibil să nu rezoneze pentru toată lumea și e posibil să mesajul să fie diferit și fiecare cum poate să acționeze de asemenea, dar 3 de monede care poate să anunțe un trio sau o chestiune de genul acesta, ești îndemnat cu acest 3 de monede să întorci roata, să schimbi ceva și să întorci spatele, chiar să pleci. Să tratezi lucrurile foarte pragmatic, ok? În această perioadă, cu această persoană, pentru tine, este important să ai grijă mai mult de tine și, deși nu e ok să spun acest lucru, pentru că empatia își are rostul ei, nu în această situație, ok? Regele de spade este o persoană mai rece, mai calculată. E o persoană integră și uneori mai trebuie să folosim și spada cu anumiți oameni, nu cu toată lumea. Și în anumite situații, ok? Atunci când de asta depinde salvarea noastră, folosim și spada. Asta nu înseamnă că o folosim în stânga și în dreapta, cu echilibru, cu discernământ, mă repet. E important să ne și apărăm atunci când trebuie să ne apărăm. Pentru reușita noastră e important să ne apărăm. Ok. Ce previziune avem între tine și această persoană în următoarea perioadă? Ce previziune avem aici între tine și această persoană? 5 de monede, 6 de monede și pajul de bâte la baza pachetului. Nu, să știi că cineva pleacă și e posibil să fii chiar tu această persoană care pleacă, pentru că am văzut și faetonul. Văd pe cineva aici care încearcă să te contacteze sau tu să contactezi pe cineva anume, însă am sentimentul că e cineva din jurul tău, din preajma ta, această persoană care încearcă să te contacteze, însă tu pleci. Alegi ceea ce este mai bine pentru tine. De ce acest 5 de monede în previziuni? De ce? Pajul de cupe este cartea peștilor și uite, văd și regele de cupe. E cineva care îți duce dorul. E cineva care are sentimente autentice și profunde de iubire pentru tine. Și uite, acesta reprezintă adevărul. Poate fi un rac sau un pești sau chiar și un scorpion.
O persoană cu sentimente profunde de iubire pentru tine și care îți duce dorul, și în previziuni văd faptul că această persoană va încerca să te contacteze, poate chiar să îți facă un mic cadou sau va încerca să ducă această conexiune înspre reciprocitate. De ce acest 6 de monede? 2 de bâte. Și diavolul, dar e și ceva toxic aici la mijloc. Și probabil tu simți lucrurile acestea și de aceea avem și acest sfat pentru tine. Ok, cum am început și cum am ajuns la finalul acestei citiri, vreau să văd pentru tine și felul în care poți să îți ridici vibrația și știm că pentru noi este important să ne setăm anumite obiective, să ne întrebăm în mod consecvent și destul de des ce ne dorim cu adevărat, iar pentru a obține acel lucru pe care ni-l dorim cu adevărat, este important să asociem acel ideal, acea dorință cu o vibrație înaltă, cu un sentiment de înaltă vibrație. Și pentru modul în care tu poți să îți... ce frumos! Nu cred că am mai primit acest card niciodată. Așa cum spuneam, pentru modul în care tu poți să îți ridici vibrația, avem aici mă accept cu iubire și sunt tare curioasă să văd care este mesajul acestui card. Mă accept cu iubire. Ok, l-am găsit. Pagina 70. 7 este o cifră a cunoașterii, a iluminării chiar. 70. Ok, am trecut. Da. Mă accept cu iubire. A te iubi este una dintre cele mai mari provocări din viață, dar nu pentru sufletul tău, ci pentru ego-ul tău. Motivul pentru care acceptarea de sine este atât de dificilă ține de faptul că ego-ul tău va încerca să-ți condiționeze iubirea. Te vei iubi când corpul tău va fi perfect sau când vei termina proiectul la care lucrezi și așa mai departe. Dar iubirea este necondiționată. Ea trece dincolo de limite, reușite și vanitate. A te iubi înseamnă să fii dispus să vezi marea scânteie de lumină și bunătate din adâncul ființei tale. Înseamnă să fii dispus să respecti faptul că trupul în care te afli este un vehicul miraculos în care ești capabil să experimentezi strălucirea sufletului tău. A te accepta cu iubire înseamnă a te onora cu adevărat. Înseamnă să treci dincolo de defectele pe care îți imaginezi că le ai și să-ți regăsești frumusețea. Înseamnă să decizi că nu te vei mai lăsa reprezentat de o opinie negativă, de frică sau de orice altceva care s-a interpus între tine și bunătatea ta în trecut. Iubirea este ceea ce ești. Astăzi, Universul te invită să recunoști acest adevăr. Vibrația acestui card, pe care tu poți să o folosești și ca o afirmație, este următoarea. Sunt iubire din cap până în picioare, în trup și suflet. Sunt iubire din cap până în picioare, în trup și suflet. Minunat! Cred că este unul dintre cele mai frumoase pasaje din această cărticică pe care le-am citit vreodată din această cărticică. Foarte frumos. Acceptă-te cu iubire. Și văd aici și faptul că relațiile sunt misiuni. Da, este adevărat.
Ok, dragilor, cam atât pentru această citire. Vă mulțumesc mult pentru faptul că îmi sunteți alături și pentru toată susținerea voastră. Acest mesaj, chiar dacă l-am înregistrat astăzi, duminică 18, am să îl fac public chiar astăzi și voi încerca pentru membrii acestui canal să intru și live, ok, pentru toate cele 3 niveluri, tot astăzi, pentru că săptămâna viitoare va fi o săptămână extrem de aglomerată și pentru mine și nu voi putea să postez mesajele așa cum o făceam înainte. Însă sper eu să fie, dacă nu ultima săptămână în care nu am să mai pot să postez pe canal așa cum îmi doresc, măcar să nu mai fie mult să se termine și cu... Da. Vă mulțumesc, dacă rezonați, nu uitați să vă abonați și vă mai aștept aici. Toate bune!